Why? Why? De ce? De ce? De ce eu? Da, nu, de ce dai mine? Nu, what the fuck is wrong with you? Nu! Oameni buni, bine v-am găsit la un nou episod din Survival cu Colpir. Oameni buni, suntem în 1.16, nu știu cum am ajuns aici, dar am ajuns aici. Băieți, piglinilor, veniți încoace și ajutați-mă puțin cu acest hoglin. Nu? Ok, bun, am scăpat de toți. Oameni buni, suntem în 1.16, am făcut un live stream sâmbătă și am intrat, am dat update la hartă. A fost totul bine, totul frumos, am început să explorez, am început... Ue, dar ăștia de ce nu mă ajută, ue? Am început să explorez, să fac nebuneli din astea. Așa, și ce credeți, băieți? Ce credeți? Ce credeți că s-a întâmplat? Am murit într-un bastion. Dar hai să nu vă mai zic prea multe chestii și... Vă las o secvență din live stream-ul de sâmbătă. Și la update-ul 1.15, la B-update, a fost... băieți! Nu! Nu! Oh my god! Pot să închid live stream-ul? Cele mai bune iteme mi le-am pierdut astăzi. Și ce, voi credeți că am murit o singură dată? Bă, băieți, nu mă cunoașteți pe mine? Uite puțin, vin ăștia și mă bat din fiecare direcție. Adică, normal că n-am murit doar o dată. Uite, m-au ajutat piglinii de data asta. Mulțumesc, respect, stimă și respect. Ok. Am mai murit încă o dată. Am zis că, bă, știi ceva? Eu îmi iau armura de backup și mă întorc înapoi să-mi recuperez itemele. Poate le recuperez. Când ești prea cocky, cum se zice în engleză, când ești prea cocky, ți-o iei, băiețaș. Ți-o iei. Ăsta-i? Ăsta-i. Ușor. Ăsta-i, guys. E contra timp, pentru că în 3 minute sau în 5 minute, nu știu exact care-i faza, dar știu că se despaunează itemele. Dar sunt curios dacă e același bestian, că nu... Nu m-am mai joc. Și am recuperat câteva. Am recuperat pantalonii, elytra, papucii, mai puțin casca și mai puțin un pickex. Dar în rest avem toate uneltele alea bune. Uite-l, mă! Aici a murit. Aici, doamnelor și domnilor, aici a murit nenea Colpir. Dacă sunteți curioși, am găsit locul după 100 de ani. Și acum hai să ne recuperăm itemele. Colpir, încetează, nu fi prost. Uite că am găsit itemele, nu pot să cred! Băieți, am găsit itemele. Și armura cu foarte multe protecții, că acum două update-uri sau un update, era un bug când puteai să-ți pui toate protecțiile pe armură. Și eu am păstrat armura aia de atunci, dar totuși mi-am pierdut acum casca. Da, și cam așa am murit și a doua oară și faza amuzantă este că am murit într-un alt bastion și itemele alea chiar nu le-am mai recuperat. Surprinzător, nu m-am lăsat bătut și m-am dus și am găsit primul bastion unde am murit. Și asta chiar a fost o idee bună, că nu m-am lăsat bătut. Am avut foarte multe sfaturi bune de la abonații mei drăguți. Vă mulțumesc din suflet. V-a zis cineva acolo prin comentarii: bă, Colpire, du-și ia-ți un totem, că mor ca nebunul. Ue, chiar e greu. Chiar e greu în Nether Update. Cu tot cu iteme șmechere și cu toate nebuniile astea, e foarte greu. E stupid. Și suntem de acord toți acum că urâm... magma cuburile. Oh my god. Și endermenii. Hai să urăm și endermenii. Oameni buni, mă îndrept acum spre casă pentru că m-am rătăcit și revenim când ajungem la Nether Hub-ul nostru. Sper că nu vine acum endermenul, nu? Și am zis că urăm magma cuburile pentru că un magma cube m-a omorât în lava atunci. Prima dată. M-a împins în lava, whatever. Ideea este că trebuie să le urăm. Într-un final am ajuns și eu acasă. Și ce voiam să vă zic? Voiam să vă zic că dacă vreți să jucați pe mapa mea, când o să vă las la download la episodul 150, să știți că trebuie să mergeți în direcția asta, în direcția west, da? O să fac un tunel, bă, eu chiar trebuie să mai lucrez mult în Nether, să fac tunelele astea mai interesante, mai frumoase, că unele sunt vai de capul lor, îți doar așa ca să ajungi dintr-un punct în altul. Dar partea centrală aici, Nether Hub-ul, arată superb. Restul... mai puțin. Dar știți care este partea bună după toată povestea asta nebună și aventura asta de pe livestream? Partea bună este că nenea Colpir, uite ce-o găsit. Ia bă, zic că găsesc netherite, dacă găsesc și netherite. Warpigs! Am primit advancement. Warpigs.
o să avem nevoie și am găsit și Ancient Debris. În primul Bastion am reușit să găsesc frumusețea asta de Ancient Debris. Și oameni buni, astăzi o să încercăm să obținem armură full de Ancient Debris. Ce ziceți? Sună bine? Sună bine. By the way, este un mic bug. Asta ca să știți și voi, că eu nu știam, am aflat tot așa pe livestream. Dacă tu pui un shulker box jos și îl spargi în fața unui piglin, piglinul consideră că shulker box-ul ăla e un chest de-a lui și începe să te atace. Deci trebuie să aveți foarte mare grijă cu shulker box-urile, pentru că eu mi-am luat-o destul de mult, dar este ok. Și încă o chestie, pe lângă că a fost incredibil de greu de jucat în Bastion, imaginați-vă că o să apară încă un mob nou în Minecraft 1.16 și ăla este un piglin brut. O să fie un piglin care dă o grămadă de damage și toate nebunile astea. Mamă, deci credeți-mă, o să fie... Dacă găsesc o poză, o să o pun pe ecran, dacă nu, aia e... În orice caz, o să fie teroare cu un nou mob. Dacă acum e greu, apoi când îl adaugă pe ăla, mă distruge psihic. Din fericire avem gunpowder și astăzi... O să ne jucăm cu TNT-ul, guys. Ia să vedem, avem sand. Bă, da, o ducem bine. Dar trebuie să fac puțină curățenie și să vă arăt ce am mai găsit. Uite, un banner pattern pentru steagul piglinilor. Și în rest nu știu ce am mai găsit. Nimica foarte wow. Ar trebui să ne facem un loc ușor. Un loc ușor. Chestul ăsta, de exemplu, ar trebui să fie plin cu poțiuni de fire resistance sau nu știu ceva, ne-ar trebui, sincer să vă zic, pentru că, mamă, câte flint în stinuri am. Pentru că chiar avem nevoie, frate, chiar avem nevoie de foarte multe poțiuni, pentru că o să mai construim în Nether și, da, când construiești în Nether trebuie să fii protejat, nu? Am format un chest special pentru 1.16, uite, arată un chest special, arată puțin. Și avem aici ceva Blackstone. Bine, aveam un shulker box full cu andesite și Blackstone, numai că am murit. Nu știu cum, dar am murit. Și după am mai luat și niște warped stem, pentru că ăsta o să-l folosim la acoperișul castelului. Și am zis că când apare 1.16 o să ne apucăm încetul cu încetul să lucrăm și la castel. Pentru că avem itemele noi, avem blocurile noi speciale pentru castel. Bun. Și acum elitra asta, mamă, deci noi trebuie să mergem în Nether, băieți, să mai luăm și noi încă o elitra de rezervă, să mai reparăm și... Dar astea cred că o să le facem de Netherite, să avem așa de multe armuri. Ce tare, bună idee, Colpir, bună idee, ești un geniu. Ok, that was awkward. Pardon? Sunt prea greu și nu mai pot să mă ridic pe asta? Oh my god, sunt prea greu, m-am îngreșat, ia stai puțin, bă, știam eu că trebuie să merg la sală, ia să vedem. What the fuck is this? Nu mai merge liftul meu din 1.12. Oh my god, this is stupid. Trebuie să schimbăm asta acum, serios? Asta, eu trebuie să găsesc netherite, shut the fuck up. Urăsc 1.16. Mișto lift, Colpire, foarte mișto. By the way, guys, ce s-a întâmplat cu slime-urile? Adică, serios, chiar ce s-a întâmplat cu slime-urile, că bă, că nu mai mă ridică, ori m-am îngreșat eu, ori nu știu ce naiba are, dar nu-i corect. Mamă, mi-amintesc că l-am descălțat pe Dennis Coats, că nu aveam armură de gold și nu știam cu ce să mă duc naibii ca să nu mai mă omoare piglinii și l-am descălțat pe Dennis Coats. Trebuie să-mi amintesc să-i dau buții înapoi. this is funny. Bă, acum vreau să mergem la castel. De ce? Nu vreau să construim astăzi la castel, vreau să mă duc să iau netherite, dar trebuie să facem ceva la castel. Mamă, de când nu am mai văzut Black Castle-ul? Bine, acum momentan nu este Black, dar o să urmeze să fie Black. Chiar astăzi o să mergem să colectăm și niște Blackstone și toate astea. Dar ce voiam eu să fac este să vă arăt aici că acoperișul ăsta făcut din lână va fi transformat în warped planks, da? Și, practic, dacă stăm să ne uităm așa, arată puțin ca niște grile pentru acoperiș, știi? Uite, chiar arată frumușel. Altă viață, bă, arată mult, mult mai frumos. Și imaginați-vă că o să punem și slab-uri și scări și, bineînțeles, avem și gard.
Deci o să fie și mai ascuțit și mai frumos, detaliat, o să vedeți voi, să fie super ca lumea. Numai că voiam să vă arăt chestia asta în caz de nu ați urmărit cealaltă episoade din seria de Survival Colpir. Am mai făcut eu asta pe creativ, pe Snapchat-uri și v-am arătat cum aș vrea să fie acoperișul și mi se pare că arată superb. Chiar arată superb culoarea asta. Mă rog, am venit aici mai mult pentru beaconul ăsta care l-am lăsat aici pentru că colectam piatră de aici, știi? Și acum nu mai am nevoie de asta, am nevoie de el ca să experimentăm o chestie Nether. Ci că merge prostia asta de beacon, merge în Nether, dar trebuie să spargem Netherrack-ul ca să ajungă până la Bedrock. Și când ajunge la Bedrock, raza asta ci că trece prin Bedrock. Cel puțin așa mi-a zis domnul Dragon, colegul meu din Brasla Haiducilor. Ei bine, hai să vedem dacă are dreptate. Dacă are dreptate, super șmecher, pentru că avem nevoie de beaconul ăsta ca să spargem... Avem nevoie să spargem și Netherrack ca să găsim Ancient Debris și mai trebuie să spargem foarte mult basalt și blackstone pentru castelul nostru minunat. Here we go again, în Nether, dar de data asta o să fie mai bine pentru că avem alte treburi de făcut, nu? O să fie mai bine. Hai să căutăm teritoriul nou din 1.16 și să coborâm la nivelul 15, unde se găsește foarte, foarte mult Ancient Debris. Foarte, foarte mult, cică. Hai să fim serioși, Colpir, găsești maxim 2 sau 3. Nu mai știu care era maximul, dar era undeva la 2 sau 3. Am găsit baimul de Basalt Deltas, dar nu aș vrea să sap aici pentru Netherite. Așa că... va trebui să zburăm în altă parte, dar nu știu unde în altă parte. Și by the way, guys, dacă nu sunteți familiari cu noile biomuri și toate nebuniile astea, nu este nicio problemă. Pentru că Nenea Colpir a făcut un videoclip de, nu știu, 10 minute. Da, fix 10 minute, unde v-am explicat tot ce trebuie să știți pentru 1.16. Așa că o să las linkul în descriere sau, mă rog, la sfârșitul videoclipului. V-ați prins voi, îl găsiți pe canal și... credeți-mă că în 10 minute chiar o să învățați tot ce aveți nevoie pentru 1.16. Am ajuns la nivelul 15. Ia, suntem la 15? Suntem la 15 și momentul pe care l-ați așteptat voi de foarte mult timp este ăsta. Așa, gata, mi-am găsit patul. Hai să dormim în Nether, guys. Să găsim Netherite. Oh my god, cât damage mi-o dat și voi voiați să fac chestia asta pe ultra hardcore? Sunteți nebuni la cap. Sunteți nebuni unii dintre voi. Numai comentarii de-astea primeam pe Ultra Hardcore. Ah, folosește patul, o să fie o idee bună. Yeah, sure. Hai bă, n-am găsit Netherite, serios? Mă rog, Ancient Debris. Bă, ce oameni, bă, bă. Uite bă cum mi-am mirosit eu un pat aici. Incredibil, incredibil. Bun, acum planul este în felul următor. Am reușit să obțin destul de mult TNT dacă ne uităm aici. Credeți-mă, o să ne ajungă să ne facem full Netherite. Și este bine, ia să luăm noi așa, momentan, perfect, avem și flint în steel-uri destule. Niciodată n-am avut, vă spun sincer, niciodată n-am avut așa de multe TNT-uri câte ați văzut acolo în shulker box-ul ăla. Eu nu sunt un jucător care joacă cu TNT-uri de obicei. Și, na, este pentru prima dată când chiar am nevoie de TNT să obțin ceva. Urăsc Nether-ul. M-am săturat de Nether, bă, m-am săturat, de abia aștept să scap de el, să-mi iau tot ce am nevoie și să nu mai vin aici. M-am săturat de Nether, oficial. Bine, exagerez, vă dați seama. Ok, și am făcut un drumuleț așa drept și acum începem să punem TNT, știi? Punem așa, la distanță de 2, la distanță de 1, nu mai contează acum. Ideea e să fie destul de apropiată încât să explodeze TNT după TNT, ca să fie o explozie în lanț, cum s-ar zice, știi? Și ar trebui să fie ok, sper. Asta este chiar cea mai bună metodă de a găsi Ancient Debris. Hai să vedem cum decurge treaba. Oare ajunge până acolo? Să sperăm că ajunge. De fapt, știi ceva? Punem aici. Doamne ajută! Doamne ajută să nu îmi explodeze calculatorul. Ok, ok. S-a blocat. Bun, de nu trebuie să explodeze până la capăt, e ok. Dar știți care e tehnica mea? Tehnica mea e în felul următor. O să facem un drum așa, după o să începem să oprim lava, dar după ce terminăm cu TNT-ul, știi? Momentan nu văd niciun Ancient Debris, din păcate. Trebuie să ne uităm foarte, foarte atenți aici. Așa, și să mai dăm foc și lui ăsta. Bă, ia foc, bă. Gata, e ok. Hai să ne întoarcem.
it's kind of fun, man. Dar întrebarea mea este unde este Netherite-ul? Ancient Debris-ul, unde? E ascuns pe aici, pe undeva, am spart atâta. Runda 3. Sper că astea sunt mai apropiate și explodează mai mult, ca să nu mai fac asta în continuu. Bă, nu văd Ancient Debris, frate. Vai, numai să nu dăm peste un lac de lava, asta e cel mai aiurea. Bă, și vedeți cât am spart și ne-am găsit? Damn. Bine, că dacă stăm acum să oprim lava, sunt 100% sigur că pe lângă lava asta trebuie să fie și un netherite aici. Ascuns cumva, trebuie să fie. Dar da, o să ne trebuiască destul de multe poțiuni de fire resistance. O să rețin chestia asta și o să mă apuc să fac destul de multe. Mamă, cât de ghinionist sunt, ești nebun din tot drumul ăsta pe care l-am făcut. Eu nu văd să fie niciun ancient debris, deci m-am uitat și sus și jos și lateral și celălalt lateral, nu găsesc. Bă, cât ghinion, bă, noroc că avem TNT, că de altfel era aiurea, dar ia, poate este aici după lava asta. Hai să fie. Cu noroc. Nu avem noroc, aparent. God damn it! Sincer vă zic, încep să cred că nu sparg unde trebuie sau detonez chestiile astea la... Nu la nivelul nepotrivit, ci la... Nu știu, nu suntem în teren de 1.16, pe asta încerc să zic. Probabil, pentru că nu găsesc niciun fucking ancient debris. What the hell is this? Și am făcut dita mai tunelul, ești nebun? No, ceva nu-i ok. Cred că sparg undeva unde nu-i bine. M-am uitat să văd în ce biome mă aflu, să văd dacă sunt totuși în 1.16 și aparent suntem în Nether Wastes. Deci, practic... Am săpat într-o direcție aiurea. Probabil am săpat în direcția din 1.15. Fuck. Ia să ieșim noi la suprafață, că acum chiar mă oftică situația. Și să zbor așa în direcția aia, să văd dacă chiar era sau nu. Ia. Dacă zburăm în partea asta, mai găsim vreun biome nou? Nu găsim biome nou. Deci am săpat prost. Acum, 100% ar trebui să găsim Ancient Debris, dacă nu mă supăr. Deci nu mai joc. Nu mai intru în Nether Update în viața mea. Mergem înapoi pe 1.15. Uite. Vezi? Din prima foarte bine calculat. Știam eu, numai că am săpat unde nu trebuie. Am folosit atât TNT degeaba. Dar nu-i problemă, las că se rezolvă. Primul Ancient Debris minat. Oameni buni. Incredibil, mamă ce lavă e acolo. Ce, mă doare capul. Ia să vedem, e unul sau două? Totuși am fost destul de norocos că în prima explozie, bum, a ajuns ăsta. Vino înapoi, te rog. E doar unul, din păcate, dar e ok. Cu greu văd că am mai reușit să găsim încă două. Dacă nu mă înșel, stați puțin să opresc lava asta. Mamă, deci cât de enervantă e. A devenit super greu Nether-ul. Nu-mi place să... Adică e o tensiune mare aici când fac podul ăsta, de exemplu. Trebuie să țin shift-ul acolo apăsat în caz... Am scăpat de câteva ori shift-ul și am căzut. Bine, n-am căzut în lavă, dar totuși, avem în total 4, deci practic ne-am făcut un item din Netherite. Mai avem de făcut 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cât Netherite trebuie să mai găsesc, guys, să ne punesc aici. De ce s-a spawnat ăla acolo, what the fuck? Ia mor tu, mă, că poate mă împingi prin lavă, că atâta mai îmi trebuie. Mamă, dar nu-i cinstit, nu voiam să se spawneze de ăștia pe aici. Nu-i cinstit. Sincer, nu știu de voi, nu știu cât de norocoși sunteți voi, dar eu nu am mai găsit de un sfert de oră, tot sparg aici în continuu, rămân și fără TNT și nu am mai găsit absolut deloc. Ăsta nu mă atacă, nu? Nu mă atacă, bun. Nu am mai găsit absolut deloc Ancient Debris, deci pur și simplu nu am absolut deloc noroc. Tot timpul dau peste un lac de lavă și clar nu pot să trec pe aici. După ce termin sesiunea asta de minat cu TNT, o să intru cu camera cealaltă ca să vă arăt prin spectator cum am spart și cât am spart. Poate am făcut eu ceva greșit și nu știu eu, I don't know, dar ideea este că niciun gram de noroc astăzi. Oh, Doamne, în sfârșit credeam că nu o să mai dau peste un Ancient Debris vreodată. Doamne, dar ce mult a durat. Incredibil. Încă unul. Bă, cred că în sfârșit am găsit jackpotul. Două. Oh, altă viață. Altă viață, domnule. Și nu mai este nici lavă pe aici. Aoleu, ce bine se simte fără lavă din aia. Mi-a distrus viața lava aia.
Oameni buni, cred că mi-au luat în jur de o oră sau mai mult, o oră și ceva, ca să consum vreo 4 stacuri sau 5 stacuri de TNT și am reușit să obținem doar 30 de Ancient Debris. Este bine pentru full netherite, gen, reușim să avem full netherite, dar o să ne mai trebuiască pentru încă un pickaxe extra. O să ne trebuiască și pentru chestplate. O să ne trebuiască și pentru chestplate și... Deci trebuie să mai facem o tură din asta, dar oricum, acum nu mai avem TNT și nu are rost. Sincer, sunt puțin rătăcit. Sunt curios dacă am mai ratat niște Ancient Debris pe parcurs, dar nu cred. Și am zis că vă arăt în spectator cum arată locul ăsta pe care l-am spart, să vedeți cât de mult o durat. Ok, suntem în spectator, hai să vedem. Deci, de aici am plecat și am săpat în modul acesta. Bun, am mers așa foarte mult. Mama, cât am mers, băi! Cât TNT, fratele meu! Prefer să nu mă uit acum după Ancient Debris, că parcă e puțin cheaty dacă fac chestia asta și nu vreau, dar vreau doar să vă arăt cât de mult, cât de mult. Și deodată când găseam lavă, cred că aici era un lac de lavă, aproape un lac de lavă, da, era o chestie din asta nasoală, după făceam curba, știi? Bam, făceam stânga, mergeam o grămadă, după ce am făcut stânga, nu știu ce s-a mai întâmplat pe aici, dar m-am dus și în partea asta, m-am dus și în partea cealaltă, deci am stat o eternitate aici. Dar, până la urmă, am reușit să scoatem full armură de netherite și unelte de netherite. Acum că vrem noi extra, asta e altă treabă, dar sunt mulțumit până la urmă. Numai că durează foarte mult timp și acum când stau să mă gândesc la chestia asta, mă gândesc că, bă, dar tu cum o să reușești să faci chestia asta pe ultra hardcore? Da, o să fie puțin cam greu. Trebuie să mă gândesc la o tehnică. Dar, mă rog, suntem pe Survival Colpir și... Hai să mergem la baza noastră să smeltuim tot acest Ancient Debris, să-l transformăm în netherite și după să ne dăm upgrade la armură și la unelte. Hei, uite un chest! Veste bună, oameni buni, să știți că ferma de gold funcționează. Nu știu dacă o să fie niște probleme la un moment dat, văd că sunt niște piglin pe acolo. Ei nu vin înspre mine, deci e interesant, cu toate că dacă nu port gold, dar trebuie să vină și ei înspre mine și să fac XP și pe ei. În orice caz, pe mine mă interesează să obțin ceva gold ca să facem o treabă cu piglinii, știi? Că trebuie să le dăm gold și o să primim ceva înapoi, o să fie foarte mișto să facem o chestie și de genul acela. Acum vreau să îmi dau upgrade la toată armura asta, mai trebuie să-i pun mending pe cască, casca de inginer, da. Și după, ia să vedem cât gold avem, că o să avem nevoie de goldul ăsta. Avem Rotten Flesh pentru trade-uri cu sătenii, avem gold aici, avem gold aici. Bun, o dăm bine, băieți, o dăm foarte, foarte bine. Hai să dăm upgrade la armură și după vreau să obțin basalt și blackstone și o să facem un timelapse. Dar mai întâi, hai cu armura. Dar mai întâi de toate, hai să dormim. Ok, hai că am și dormit. Suntem pregătiți să ne dăm upgrade. Oameni buni, voi vă imaginați cât de puternică este armura mea? Bine, mai puțin casca, dar în rest este super, super puternică armura mea. Gândiți-vă puțin. Eu am așa. Deci, am vreo 3 protecții pe ciubote. Uite câte enchanturi am pe ciubotele astea. Și când o facem de netherite, stai, cum era? Ah, trebuie să-mi iau puțin damage. Oricum, durabilitatea o să fie mult, mult mai mare și le transformăm acum de netherite. Și poate putem să punem și chestia aia cu soul soil. Sau, nu, cum se cheamă, mă? Soul speed. Ca să ne mișcăm mai repede pe soul sand. Dar vom vedea, vom vedea când ajungem acolo. Nici nu știu dacă să-i dau upgrade acum. Da, îi dau upgrade, că cred că pot să pun mending după pe ea, nu? Sper că pot să pun mending, dacă nu mă oftic rău. A, așa, avem și izmenele care au vreo 3 protecții, 4 protecții au, fire protection, oh my god, cea mai puternică armură, sincer este cea mai puternică armură, uite, 10 attack damage, ăsta dă 9 attack damage, deci e bine, aici ce este? Eficiență 6,5, 5,5, e, tot e bine, ia să vedem la sabie. La sabie avem 11 attack damage și ăsta avea 10 attack damage și viteza este destul de... adică este egală. 6 attack damage, 5 attack damage și 1,2 attack speed.
Mă rog, nu ne interesează asta, dar uite, la armură îți dă și un knockback resistance, da? La toate îți dă un knockback resistance, dacă vă uitați acolo. Ok, ok, suntem bine, băieți. Ia uite, bă, cum arată nenea Colpir! Ce mișto! Ce ciudat e să vezi acum itemele de altă culoare în, acolo. Parcă nu-ți mai atrage atenția așa cum îți atragea când era diamantul ăla. E ciudat. Chiar este foarte, foarte ciudat. Acum vreau să mă duc să fac un trade cu stăteanul ăla, să-mi pun mending pe asta. Sper să pot să-mi pun mending. Mă uit la armura asta și, nu știu, mă inspir așa puțin. Parcă aș vrea să muncesc la satul de vikingi. Uite puțin, casca asta arată fix ca o cască de viking. Nu știu, e absolut genială. Bun. Unde ziceam că vreau să mă duc? La villagerii mei afurisiți. Bă, ce-i urăsc pe ăștia. Hai să vedem. Cine dă mending? Tu erai cu mending, nu? Fortune. Tu ce erai? Mending. Super. Îmi trebuie o carte. Fuck! Uite că am găsit și o carte. Super, super. Și acum hai să facem trade-ul. Bam! Mending. Thank you so much, man. Și acum, momentul adevărului, dă casca, bă, dă casca să vedem, punem casca, așa, și se poate, superb, atunci o să scriem așa, cască de inginer, inginer, a? Altă viață, domnule, bun, oameni buni. Acum, hai să facem un timelapse cum colectez eu Blackstone și Basalt și o să încercăm să punem și beacon-ul. Cam complicată treaba asta cu minatul prin Nether, dar până la urmă m-am descurcat. Nu a murit, o funcționa și beacon-ul Nether, într-adevăr trece prin Bedrock, raza respectivă, foarte, foarte mișto. Mă bucur că se poate folosi ăla, că dacă nu-l foloseam, era aiurea rău. Putea să dureze foarte, foarte mult timp, dar uite cât am reușit să strâng, avem așa, un shulker box full cu blackstone, un shulker box full cu basalt și unul jumate, jumate. Ce bine, ce bine o să avem blocurile astea, cu aceste 3 shulker boxuri, o să ne țină destul de mult pentru castelul nostru, dar cu siguranță nu o să ne fie de ajuns, asta este clar. Oameni buni, cam atât au fost pentru episodul de astăzi. A fost un episod așa puțin mai editat, mai șmecher, zic eu, nu știu, mie mi-a plăcut foarte tare cum l-am editat, știu deja cum l-am editat și sper că v-a plăcut și Minecraft ASMR, sper că v-a plăcut și flashback-urile din stream, sper că v-a plăcut și ultimul timelapse, oricum, sper că v-a plăcut episodul de astăzi și dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, sper că merită like-ul vostru și dacă n-ați făcut-o până acum, nu uitați să vă abonați. Vă rog eu. Hai că ajungem la 100k. Mai avem încă puțin. Gata. Mă bucur că am ajuns cu full netherite și ne vedem data viitoare cu un nou episod din Survival cu Colpir. La revedere, oameni buni. Să aveți o zi faină în continuare.